Star. Cine ierma dușmănii, dar tot mă iubește. Bate la ușa mea și dă milogește. Am văzut că merge bine și că la mine va bine. Parcă ar fi miere de albine. Cine ierma dușmănii, dar tot mă iubește. Bate la ușa mea și dă milogește. A început să fratele colegata. Cine ierma? Ce refuză imediat, Lăsă și noi pe șeful nostru, trăiască copiii voștri. A făcut și puica treabă? Da! Bebe, dă tricoul jos. Ade, ce faci? Dă tricoul jos. Bă, mi-ai luat șprițul meu, te omor! Eu nu ți-ai! Dă-i la regia! Știi că e boala. Bucurii, unde e el al meu? Ba, mă, dă-mi! Ce mă, șprițul meu? Stai cu minte, cu mete. Dă-i la regina! Dă-i la regina! Știi cum se numește, bă, vinul ăla? Buchet! Copii, ce mai... Buchet! La dă-i buchet! Stai așa, stai așa, stai așa. Buchet, buchet, Buchet! și tu cine ești? Pachet! Buchet, pachet, metru cub. Prinde buchetul ăsta la minte! Băga-mă și... La numărul tău. Dacă nu-i pe calomana asta, rămâi. Uite-mă și pe masă. Îți place cu nebunii ăștia? Bă, vorbesc mințile, bă, băga mea și pula mea, voastră ăsta bani. Dă-i la regina! Adriana Regina! Pare ce la mea. Când vine și pune și cât apă. Acolo chiar nu-ți mergi! Ce că ai pus și tu apă, ei ai pus atât de apă și atâta vin. Ai făcut și tu șpriț. E atâta... Ia dă să bea. Chiar! Apă chiar! Numai la telefonul meu, da? Da. Dă să... Și uite pe mesaj. Ce, dacă nu dai mesaj? Tu zici că știi câte mesaje are. Oh, stai pe oh, stai așa. După ce că l-a luat... Ăla-i de video lui Tibi? A 100.000, dar de fapt vezi că nu mai mergi. Ia un suc, ia niște semințe că-ți dă banii, Tibi. Lasă-o pe asta. Hop! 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 Iară bea. Hop! Bem toată săptămâna pe sistem. Bem. Hop! Nu mă și dau. Nu mergea cu carnea. Dar nu mai faci stilul tău acum! Stilul tău, șarpe! Ce minte să mară, mă, dacă n-a făcut și l-a luat lumea în bâză. N-a băut. N-a băut de ajuns. Lasă-l acolo. M-a arătat și un chili. Ce mă ia? Ia să te faci cu tine, ce ai fi Dă un zis? pic că ți dau înapoi pe bun. Dă să faci. Pachet, pachet.
Buchet. Dacă nu spart toate miliardele mele cu voi, voi. Să moară băiatul pe drumul de spate. Să moară fata mea. Să moară fiul de nu moară cu mine. Băi, vă iubesc, să moară Claudițiu al meu. Moară bucur al meu. Să moară Claudițiu. Să moară Claudițiu. Dacă nu vă iubesc, Claudițiu. să moară Claudițiu. Băi, vă faceți băi, să moară Claudițiu meu. Dacă nu-i cel mai șmecher de tot. Să moară Claudițiu, dar nu-i mai șmecher ca toți. Să moară Claudițiu. Să moară Claudițiu, dar nu-i șmecher ca toți. Să moară Claudițiu.